Now I gotta ride or die. Mamă, cum îi face rost evacuarea. Domnule, prinsam că puțin și se naște acel Wheelie. Eram într-a doua. Am văzut cum progresești că la adica îi faci. Acum am realizat că Uite-te la aia de spate. incognito, mă. Îți place cum mă ridic? Învață-mă și pe mine. Păi e simplu. Și dai drumul. Cred, atât de simplu. Da, atâta. Toate va... Mamă, uite-o pe aia. Nu te pui cu aia. Nu te pui cu aia. Lache plăcările la băiat? Se vede ceva? Normal. Molai, spolai. Ce? Până la următoarea, adică? Aici, mă, la specimene. Asta de aici? Până la următoarea trecere. De ce ai face până acolo? Ca să nu vă fac aici, nu? Facem. Următoarea stânga. Următoarea facem stânga. Bă! Ce? Da! Ce? Rev? Pe suport! What the fuck, ăla a trecut pe roșu.
Ce-a fost, bă, cu pietonul ăla? S-a sunat să se dea cu aia, am zis că dă și pe alea peste el. Și eu la fel. A trecut pe... Ăla trecea pe roșu cu vorbea la telefon. Mamă, îl făcea musă, îmi va pula. What the fuck? I tried so hard and got so